am arătat cam ce înseamnă binecuvântar. S-au rugat 120 de ucenici și Dumnezeu a trimis niște limbi de foc și au început ca să vorbească în alte limbi. Eu spun, asta-i binecuvântar, asta-i răspuns la rugăciune. O biserică nu înceta să se roage pentru Petru și ca răspuns Dumnezeu trimite un înger și îl izbăvește. De câte ori nu va izbăvi Dumnezeu? Asta înseamnă binecuvântare. Și acum întreb, pe cine binecuvintează Dumnezeu? Spunea Domnul Iisus Hristos că ploaia cade și peste cei buni și peste cei răi. Soarele răsare și peste cei buni și peste cei răi. Aș vrea ca să spun Ionuț și Damaris, fraților, Dumnezeu are un pachet de binecuvântări pentru toți oamenii, și pentru cei buni și pentru cei răi. Dacă ai bani multe, dacă copiii sănătoși, să nu crezi că asta este o dovadă că ești copilul lui Dumnezeu. Sunt atâtea familii care au fericire, care au tot ce le trebuie, au binecuvântarea lui Dumnezeu, dar nu i-au mulțumit lui Dumnezeu, poate că niciodată. Deci, sunt anumite binecuvântări. Sănătatea e o binecuvântare. Înțelepciunea să câștigi câțiva bani, să-ți cârmuiești familia, îi binecuvântarea lui Dumnezeu. Dar binecuvântarea asta Dumnezeu o dă la toți oamenii, la cei care consideră El. Dar sunt anumite binecuvântări care sunt specifice pentru copiii lui Dumnezeu. Aș vrea ca să vă spun, când s-a dus Iona să-și cumpere bilet pentru Tars, știți ce a zis? Cred că e binecuvântare, pentru că am bani, pentru că am găsit bilet. Dar vreau ca să vă spun că doar furtuna pe care a trimis-o Dumnezeu, aia a fost binecuvântare. Furtuna aceea l-a trezit pe proroc. Să nu crezi că fugi de Dumnezeu, că îl batjocorești pe Dumnezeu, prin viața ta îl necinstești și dacă ai sănătate și dacă câștigi bani, asta e binecuvântarea lui Dumnezeu, că trăiești în neprihănire. Vreau ca să vă spun astăzi că sursa binecuvântărilor, un Dumnezeu care binecuvintează lumea și un Dumnezeu care binecuvintează biserica, care binecuvintează pe copiii Lui, sursa acestor binecuvântări Dumnezeu. De unde știu? S-a rugat David și a spus, Doamne, binecuvintează casa robului Tău. Și noi spunem, binecuvintează casa lui Ionuț și a lui Damaris. Fraților, s-a întâmplat în viața lui Iov și vine diavolul la Dumnezeu după ce s-a plimbat pe rotocolul pământului și a zis, Doamne, Tu ai binecuvântat lucrarea mâinilor lui Iov. Tu ai binecuvântat ogoarele, cirezile, turmele, de aceea te slujește, de aceea ți se închină. Deci demonii știu ceea ce nu știu poate oamenii, că
Binecuvântarea, sursa binecuvântării vine de la Dumnezeu. Iacov s-a luptat cu Dumnezeu și a zis, nu te las până când nu mă binecuvintez. Eu aș vrea ca Ionuț și Damaris să aibă parte de toate aceste binecuvântări de care are parte lumea în general, dar să aibă parte și de binecuvântarea de care se bucură copiii lui Dumnezeu. Amin? Amin. De ce credeți că Iacov este cel care și-a dorit binecuvântarea de la tatăl său Isaac? De ce credeți că Iacov, când a îmbătrânit și-a pus mâinile peste copiii lui Iosif? Fraților, vă spun un adevăr, că Dumnezeu este sursa binecuvântării. Da, Dumnezeu binecuvintează prin biserică și binecuvintează prin familie. Amin? Rugăciunea părinților este răspunsul și răspunsul înseamnă binecuvântare pentru Ionuț și pentru Damaris. Nu încetați! Dacă prin mâinile lui Iacov Dumnezeu a binecuvântat pe copiii lui Iosif, prin mâinile voastre, prin viața voastră trăită, prin ascultarea voastră de Dumnezeu, Dumnezeu binecuvintează copiii voștri. A luat Domnul Iisus Hristos pe copii în brațe și i-a binecuvântat. Urmați dar pilda lui Dumnezeu. Binecuvântați-vă copiii de mici și până când ajung mari. Să nu vă fie prea greu când pleacă copiii de acasă. Puneți-vă mâinile. Durează câteva secunde și rostiți binecuvântarea lui Dumnezeu. Când greșesc copiii, nu spuneți, nu ești bun de nimic. Spune atunci, tu ești copilul lui Dumnezeu și Dumnezeu să te binecuvinteze cu binecuvântările de sus și de jos. Amin? Să-ți poarte Dumnezeu de grijă, să te păzească Dumnezeu, să te ocrotească Dumnezeu. Așa să vă binecuvântați unul pe celălalt. Ionuț și Damaris. Deci, sursa binecuvântării, cel care binecuvintează, îi Dumnezeu. Binecuvântare poate ca să însemne furtună în viața voastră. Ucenicii au pornit pe mare și s-a stârnit o furtună. În furtună, ucenicii l-au cunoscut pe Dumnezeu ca cel care potolește furtuna, care liniștește marea. Spunea unul din copiii noștri, în anii în care noi ca familie ne-am luptat cu cancerul, a spus așa, l-am cunoscut pe Dumnezeu cum alții nu l-au cunoscut într-o viață. De aceea Dumnezeu îngăduie câteodată lipsuri, ca noi să-L rugăm pe Dumnezeu să mulțească și pâinea, și peștii, și unde lemnul. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Și aș vrea ca să mă apropii de încheiere și ca să spun în felul următor: dacă Dumnezeu este Cel ce binecuvintează, știți ce i-a spus Dumnezeu lui Avram? Avrame, te voi binecuvânta. Avrame, vei fi o binecuvântare pentru toate neamurile. Îți voi da un nume mare. Fiți o binecuvântare unul pentru celălalt. Fiecare din noi am căutat ajutorul potrivit, dar pentru asta trebuie ca noi la rândul nostru să fim un ajutor potrivit. E așa de important lucrul acesta.
Dacă Dumnezeu te-a binecuvântat, ți-a dat pâine, ți-a dat sănătate, ți-a dat credință, ți-a scris numele în cartea Lui, întreb, ești gata în vremea asta să fie o binecuvântare pentru alții? E vremea când ne gândim la noi. Suntem egoiști de atâtea ori. Știi că al mărturisi pe Iisus Hristos, celuia care este nemântuit, pentru el va însemna binecuvântare. David, care a luat o hotărâre pripită, a venit, dacă vreți, Abigail, i-a dat un sfat și sfatul acela l-a scutit pe David de atâtea bătăi de cap. Un sfat dat unor familii care trec prin încercări. Un cuvânt rostit la vremea potrivită, poate ca să însemne binecuvântare. Să taci înaintea lui Dumnezeu când alții poate că te vorbesc de rău și să nu păcătuiești. A stat cel rău înaintea mea și n-am păcătuit cu gura. Asta poate ca să însemne o binecuvântare pentru alții. Frații mei, haideți să luăm un exemplu din Noul Testament. Acuila și Priscila, o familie ca voi. Știți ce au făcut? Într-o zi l-a auzit pe Apollo predicând. L-au luat acasă la ei. L-au sfătuit cum să predice cu deamăruntul calea mântuirii. Să ajuți pe un tânăr ca să îl slujească pe Dumnezeu. Spunea Apostolul Pavel, rugați-vă lui Dumnezeu ca ori de câte ori îmi deschid gura, Dumnezeu să-mi dea ușă de cuvânt. Să te rogi, să sprijinești pe tineri, să-L cunoască pe Dumnezeu, să-L slujească pe Dumnezeu. Asta înseamnă binecuvântare. O vezi pe fătuca aceea că și-a luat o rochie care nu aranjează ca copila lui Dumnezeu. Ca să o iei deoparte și să-i dai un sfat. Nu-i frumos, fată, să vii la nuntă cu rochia asta, cu pieptul gol. Asta înseamnă că tu îi dorești binele și poți ca să fii o binecuvântare pentru el, fraților. De aceea aș vrea ca să vă îndemn. V-a binecuvântat Dumnezeu aici în Londra. Fiți o binecuvântare pentru cei nemântuiți. Fiți o binecuvântare pentru cei care trec prin lipsuri. Fiți o binecuvântare pentru cei care trec prin încercări. Rugați-vă pentru ei. Fiți o binecuvântare pentru cei care poate au căzut de la credință. De câte ori nu se întâmplă un Samson, poate că continua ca să cânte în biserică, să predice, dar Dumnezeu îl părăsise, fraților. Știți de ce? Pentru că și-a călcat legământul lui de naziriat. Știți câte familii își calcă legământul căsătoriei și plătesc copiii și plătește de multe ori soția. În matematica dragostei lui Dumnezeu spune 1 plus 1 cât face? Tot 1. Sau cineva spunea 1 plus 1, un sfânt plus o sfântă înseamnă totul. Înseamnă totul, fraților. De aceea, fiți binecuvântare și legământul acesta al căsătoriei, dacă îl călcăm, asta
spuneam că va aduce consecințe. Legământ înseamnă unirea a doi tineri prin dragoste pentru toată viața înaintea lui Dumnezeu. Și ceea ce Dumnezeu unește, astăzi Dumnezeu este martor la legământul căsătoriei voastre. Biserica este martoră la legământul căsătoriei voastre, de felul în care veți ține. Acest legământ depinde binecuvântarea pentru tot restul vieții, purtarea de grijă, izbăvirea lui Dumnezeu, un Dumnezeu care se va lupta pentru voi, pentru binele vostru. Fraților, haideți, legământ nu înseamnă doar lună de miere. Legământ nu înseamnă doar relație între cei doi. Legământ înseamnă promisiunea din ziua nunții. Legământ înseamnă datorii și responsabilități. Să-ți iubești cum a iubit Hristos biserica. Să te supui cum biserica este supusă lui Hristos. Legământ nu înseamnă doar relația pe care și-o doresc toți tinerii. Înseamnă, știți ce înseamnă legământ? Înseamnă când plânge copilul, Damaris Moscoliev, Damaris îl schimb eu. Legământ înseamnă dau eu cu aspiratorul. Aleluia. Legământ înseamnă spăl eu vasele. Legământ, spunea fratele Vasile, dacă unul are pricină ca să se plângă, ce să faci? Iartă-o. Cineva spunea că căsătoria înseamnă 3 sferturi, dragoste și un sfert iertare. E așa de frumos când o iubești, o să greșească, ești gata ca să o ierți. De aceea am vrea ca să încheiem și să spunem în felul următor: nu încurajați divorțul, nu îndemnați pe oamenii care au probleme în căsătorie. Cineva spunea, zice, am avut 6 luni de căsnicie frumoasă, dar sunt căsătorit de 13 ani. Se poate, cum spunea Dumnezeu, nu-i bine ca omul să fie singur. Ai un tovarăș de viață, dar ești singur. De aceea vă îndemn, dacă totuși aveți probleme, nu uitați că ați făcut un legământ. Dacă vei fi necredincios față de Damaris, de fapt vei fi necredincios față de Dumnezeu. Când calci legământul căsătoriei, de fapt calci legământul lui Dumnezeu. Și dorim ca binecuvântarea lui Dumnezeu de sus, de jos, toate binecuvântările pe care vi le doriți, să vi le dăruiască Dumnezeu. El e sursa, El e izvorul, prezența lui Dumnezeu aduce binecuvântare, dacă vreți. Pentru că ori de câte ori au fost gata, Doamne, pleacă de la noi, din cetatea noastră, din familia noastră. Când păcătuim, când călcăm legământul căsătoriei, Dumnezeu pleacă. Pleacă slava lui Dumnezeu și pleacă binecuvântarea lui Dumnezeu. Binecuvântarea poate ca să însemne de multe ori lipsuri, poate ca să însemne câteodată o boală, că prin toate astea Dumnezeu ne cercetează. Dumnezeu vrea să ne sfințească. Dumnezeu vrea să ne apropie mai mult pe unii de alții. Încă o dată, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dumnezeu să binecuvinteze biserica Lui. Amin. Ne ridicăm în picioare și îl invit pe fratele Francisco, împreună cu el vom oficia acest legământ de căsătorie.
Damaris, începem. Cineva trebuie să spargă gheața. Ceea ce privește întrebări. E băiat frumos, Ionuț, nu? Cred că te-ai îndrăgostit de el. Aleluia! Știți ce se întâmplă? Unii au spus în felul următor: aș vrea ca să îmi iubesc partenerul de viață așa cum am făcut-o înainte de nuntă. Nu așa că îl iubești mult? Întrebarea mea pentru voi: sunteți în prezența lui Dumnezeu, sunteți înaintea lui Dumnezeu și aș vrea ca să te întreb, Damaris, îl iubești din toată inima pe Ionuț? Da. Aș vrea ca să te întreb dacă îl iubești, vei putea ca să îi fii supusă și la bine și la rău, și în sănătate, și în boală, și în belșug, și în lipsuri? Da. Pentru cât timp? Toată viața. Ești de acord cu răspunsurile? Da. Da. Acum urmează întrebările pentru Ionuț. Frați și surori și iubiți prieteni, aș vrea ca să vă spun că sunt tare fericit astăzi să pot să fiu parte la această nuntă a fiicei mele Damaris și a fratelui Ionuț. Vreau ca să vă spun că încă din copilărie, când eram mic, am adus-o la biserică, la binecuvântare. Fratele pastor Nico Cotulescu a luat un braț. Și acum Dumnezeu i-a dat harul ca să vină la căsătorie. Iască numele lui Isus, aleluia! El a cerut binecuvântarea pentru ea Lui Isus! în casa de rugăciune din Murgel. Dar vreau să vă spun că ceea ce văd astăzi este un răspuns la multele mele rugăciuni, pe care Dumnezeu mi-a dat un răspuns la rugăciunile mele, pentru că m-am rugat lui Dumnezeu. Iască numele Lui! Doamne, vreau ca fiica mea Damaris să aibă un soț după voia Ta. Să ajungă, Doamne, să fie binecuvântat în biserică, Doamne. Să nu fac o căsătorie care nu-i după voia Ta. Dumnezeu este acela care m-a ascultat. Nu că sunt mai bun decât voi, dar atunci când ne încredem în Dumnezeu, El va face, El ne va asculta. Astăzi, ceea ce vedeți aici este un răspuns de la Dumnezeu, lăudat să fie numele Domnului. Iască El în veci! Frate Ionuț, te întreb înaintea Bisericii lui Hristos și înaintea lui Dumnezeu, ești și fratele meu în Hristos, ești și ginele meu. Dacă tu o vei iubi pe Damaris, o vei respecta și vei fi alături de ea, în sănătate și în boală, în bogăție și sărăcie, și întotdeauna, când îi va fi greu, tu vei fi cu ea. Da. Domnul să te binecuvinteze. Vrem ca să îi aducem înaintea lui Dumnezeu și să cerem binecuvântarea lui Dumnezeu peste această tânără pereche. Puteți să îngenuncheați și fratele Nicu se va ruga pentru fratele Ionuț, iar eu mă voi ruga pentru fiica mea. Doamne Dumnezeule, suntem onorați ca după masa aceasta să te avem în mijlocul nostru ca oaspetele de preț. Vrem ca să-ți mulțumim pentru ziua aceasta de bucurie, Doamne, pe care ai pregătit-o în familia Bumbar și în familia Murui. Aș vrea ca să-ți mulțumesc pentru Ionuț, pentru felul în care Tu ai ascultat rugăciunile părinților
și ai călăuzit pașii în familia aceasta, Doamne, de unde a găsit ajutorul potrivit, Doamne, în Damaris, și ai pus în el, o Doamne, o dragoste ca dragostea Ta. Ajută-l, Doamne, să iubească pe Damaris în orice vreme, Doamne, până la capătul vieții lui, cu o dragoste ca dragostea Ta. E cel mai frumos dar pe care Tu l-ai pus, Doamne, în inima lui. Am vrea ca să unești aceste două inimi, să unești aceste două destine, să binecuvintezi călătoria lor, Doamne, să binecuvintezi visele lor. Și am vrea ca Ionuț, Doamne, să facă în așa fel încât toate visele lui Damaris să se împlinească, Doamne, în familie. Am vrea ca Damaris să-și găsească toată plăcerea în Ionuț, Ionuț ca să-și găsească toată plăcerea în Damaris. Și ori de câte ori diavolul va face planuri, Doamne, cu privire la unitatea familiei lor, Te rugăm pe Tine, Doamne, păzește-i! Te rugăm pe Tine, Doamne, ascultă-le rugăciunea când se vor ruga unul pentru altul, când vor rosti binecuvântarea unul pentru altul. Te rugăm pe Tine, Doamne, să-i binecuvintezi, să-i faci o binecuvântare pentru alții. Doamne, să-l faci pe Ionuț și pe Damaris să fie o binecuvântare, Doamne, pentru cel lipsit, pentru cel nemântuit, Doamne. Te rugăm pe Tine, binecuvintează-i cu o casă, binecuvintează-i cu un loc de muncă, binecuvintează lucrul mâinilor lor, Doamne, și Te rugăm pe Tine să-i binecuvintezi cu copii și să le dăruiești copii sănătoși. Toate acestea Te-am rugat în numele Domnului și îți mulțumim că ne asculți. Amin. Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, Doamne, îți mulțumesc că văd dorința aceasta a inimii mele împlinită de Tine. Îți mulțumesc, Doamne, că ai adus această zi în care, Doamne, fiica mea Damaris să ajungă, Doamne, la căsătoria aceasta care este după voia Ta. Doamne, Te rog să o binecuvintezi pe Damaris. Te rog să-i dăruiești copii sănătoși. Te rog să o faci o binecuvântare pentru Ionuț. Te rog să o faci o binecuvântare, Doamne, pentru biserica Metanoia. Și Te rog să o faci o binecuvântare pentru societatea în care ea, Doamne, va locui. Doamne, ascultă-mi această rugăciune, așa după cum ai ascultat rugăciunea mea, care ți-am făcut-o încă când era mică, Damaris. Ascultă, Doamne, această rugăciune și Te rog frumos, o, Doamne, dă-i răbdare lui Damaris, dă-i pricepere și înțelepciune, Doamne. Ajută-o să aibă o relație cu Tine personală, Doamne, mai strânsă. Ajută-o, Doamne, să respecte pe fratele Ionuț, să-l iubească pe fratele Ionuț și să-i se supune, Doamne, să fie alături de fratele Ionuț, Doamne, în sănătate și în boală, în bogăție și în sărăcie, la bine și la rău. Doamne, fă o binecuvântare, Doamne, pe Damaris, acolo, Doamne, pe unde va merge ea, pe unde va călători ea, Doamne. Ajută-o să fie o mână întinsă, Doamne, pentru misiune, pentru evangelizare. Binecuvintează-o cu binecuvântările cerului, Doamne, și cu binecuvântările pământului. Ascultă-i rugăciunea ei, Doamne, când va striga la Tine, pentru căsătoria ei, pentru familia ei, pentru copiii, Doamne, a ei, pentru pâinea cea de toate zilele, Doamne, sau dacă va fi bolnav unul din familia ei și va striga la Tine,
Ascultă, Doamne, din locul locuinței Tale, slăvit să fie numele Tău. Doamne, Te rog, ai milă de ea și Te rog, pe unde va călătoria, păzește-o, Doamne, la plecare și la venire. Fii de partea ei și ajută-o să crească copiii ei în frică de Tine, în mustrarea și în învățătura cuvântului Tău. Doamne, punem numele Tău peste această familie tânără și cred că Tu m-ai ascultat, pentru că m-am rugat în numele scump și drag al Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Amin. Ați avut o nuntă frumoasă și veți avea o sărbătoare frumoasă. Noi de obicei investim destul de mult în nuntă, dar mai importantă decât nunta de astăzi este căsătoria voastră de mâine. Am vrea ca să vă înmânăm acest certificat de căsătorie, pe care am vrea ca să-l păstrați până la adânci bătrâneți și m-aș bucura dacă mi-ați trimite o invitație la nunta voastră de argint. Dumnezeu să vă binecuvinteze cu tot ce vă doriți și fratele Francisco are și ceva special. Cineva spunea că cele mai mici cătușe sunt verighetele de la nuntă. Aleluia! Am vrea ca acestea ca să-i lege pentru toată viața înaintea lui Dumnezeu și să fie o pildă pentru toate celelalte familii tinere. Dentumen! Binecuvintează, Doamne, pe Ionul și la Maria, să le dai credința sfântă și iubirea din a Ta. Pe binecuvântarea, chiar astăzi în acest loc, și iubirea lor să aducă rod. Binecuvintează, Doamne, pe Ionul și la Maria, să le dai credința sfântă și iubirea din a Ta. Pe binecuvântarea, chiar astăzi în acest loc, și iubirea lor să aducă rod. Astăzi este zi de sărbătoare, zi frumoasă nu e ca oricare. Este o zi frumoasă și aleasă, avem în față un mire și o mireasă. Astăzi este zi de sărbătoare, zi frumoasă nu e ca oricare. Este o zi frumoasă și aleasă, avem în față mire și o mireasă. Binecuvintează, Doamne, pe Ionul și la Marisa, să le dai credința sfântă și iubirea din a Ta. Dă-le binecuvântarea, ca să-ți în acest loc, și iubirea lor să aducă rod. Binecuvintează, Doamne, pe Ionul și la Marisa, să le dai credința sfântă și iubirea din a Ta. Dă-le binecuvântarea, chiar să-ți în acest loc, și iubirea lor să aducă rod. Încercăm cu toți acum! Binecuvintează, Doamne, pe Ionul și la Marisa, dă-le binecuvântarea, chiar să-ți în acest loc, și iubirea lor să aducă rod. Binecuvintează, Doamne, pe Ionul și la Marisa, să le dai credința sfântă și iubirea din a Ta. Dă-le binecuvântarea, chiar să-ți în acest loc, și iubirea lor să aducă rod. Și iubirea lor să aducă rod.
Hai cu declarație. Am vrea să invităm pe fratele Dafin cu o rugăciune de mulțumire și eu aș spune, Damaris și Ionuț, că așa binecuvintează Domnul pe cei care se încred în El. De aceea, pentru toți aceia necăsătoriți, aș vrea ca să fie o provocare, Dumnezeu să vă ajute să aveți nunți la fel de frumoase. Ai aceste clipe, vreau să-ți mulțumesc. Puține liniște, vă rog frumos. Această bucurie care este în mijlocul nostru în această seară. Îți mulțumim și pentru această familie, Doamne, Dumnezeule Tată. Te rog să-i întărești, te rog să-i binecuvântezi, Doamne. Binecuvântă-le părinții, binecuvântă-le și pe noi, Doamne. Și ajută-ne ca în continuare, Doamne, să facem nunți în biserică după voia Ta, lăudat să fie numele Domnului. Binecuvântă-le copiii, Doamne. Păzește, binecuvântezi, Doamne. Salem, nimele, n-ai mă. Samaria, para. Noi declarăm soț și soție și